Salutare! Ca să nu vă plictisiți, o să încep o serie, nu știu cât de lungă, dar o să vă dați singur seama. Seria mea din The Lion King, noua mea serie, pe lângă celelalte precedente, Unchiul Tată, Blestemul Revine și Regele Nuka, și desigur și încă unul foarte așteptat pe care aș vrea să-l fac, dar o să-l fac după ce termin seriile. Deci asta ar fi prima serie din The Lion King. Am decis să fac o serie și seria o să dau eu nume în YouTube, cum se va numi. M-am gândit la o serie cum ce-ar fi dacă Kion ar fi crescut de bunica lui Sarabi, departe de Prailans, în timp ce Zira conduce Prailans. Nu v-ar interesa? Și de asta am... Mă rog. Am fost de acord să o fac, pentru că mi se pare o idee foarte bună și sigur și vouă v-ar plăcea să vedeți ce s-ar întâmpla dacă Kion ar fi crescut de Sarabi. Bineînțeles, Sarabi bătrână, crescându-l pe Kion, după ce Kion devine mare, Sarabi moare, tristețe, tristețe, dar nu vreau să vă dau mai multe detalii. Deci, să începem. A început cu micuțul Kion dis de dimineață pe stânca luminii, înainte de atacul Zirei. A? Ce cauți tu aici, Kion? De ce nu ești la mama ta? Stă-mă jos! Să te las jos? Eu știu cum să mă comport cu puii. Da, sigur, mamă. Tu știi cel mai bine. De astăzi nu crezi, mamă? Ce-ar fi să-l ducem pe micul Kion înapoi la Nala? Tu nu vii? Nu, eu o să patrulez pe aici. Vino, fiul meu drag. Ne vedem mai târziu, mămica mea dragă. Cea mai bună pe care orice copil și-ar dori-o. Ne vedem, micule Kion. Acum să te duc la mama ta. Lui Kion îi plăcea foarte mult cu bunica lui Sarabi, chiar dacă nu înțelegea unde îi era bunicul. Tot îi plăcea compania ei. Sarabi era singura leoaică care se juca cu el. Stai puțin, Kion, nu sunt chiar așa bătrână și senilă. Mai târziu, pe câmpia unde ședea Nala. S-am adus foiul, Nala. Oh, mulțumesc, Sarabi, că le-a adus pe Kion. Hai, stai cu mami. Mă bucur că sunt de folos, regina mea. Tu o să fii mereu regină pentru mine, Sarabi. Și tu vei fi mereu regina mea, regina Nala. Nala! Te cheamă Simba, nu știu ce vrea. O, cred că bănuiesc o treabă regală. Atunci o să merg să văd ce dorește. Te super dacă ai grijă de Kion o vreme? Nu, deloc. Ne vom întoarce în câteva ore. Bine,
te-am prins. Cine acolo? Ha? Cine-i? Eu sunt. Zici ceva? Zici? Spune-i lui bunica. Spune bunica. Mica! Mica! Mai trebuie să crești. Semeni cu bunicul tău. I-ar fi plăcut mult să te vadă. Nu o să ne despărțim niciodată, nici când o să mor. Au trecut câteva ore. Ei, cred că ar trebui să ne ducem înapoi sus. Haide, Caion, poți să ții pasul cu mine? Haide! Dacă s-au întors sus în Pride Rock, îi aștepta Zira și armata ei. Dar ce se întâmplă aici? Nala? Nu. Nu e moartă. Nu, nu se poate. Și Simba? Încep să obosești, Simba. A așteptat toată viața momentul ăsta. Ce moment, Sira. După ce mă scap de tine, mă scap și de puiul tău. Nu te atingi tu de ai mei, de familia mea, ce-a mai rămas. O, așa e. Îmi pare rău pentru Nala. Dar te vei alătura și tu ei. Tu nu renunți niciodată, Simba. Simba, ce se întâmplă? Mamă, nu am timp să-ți explic. A venit Zira cu armata ei. Câteva leoaice am reușit să le omorâm, dar Nala e moartă. Leoaice pe nume Cassie, Mara și Tazama au omorât-o. Nu am timp să-ți explic. Doar eu mai sunt, dar nu știu dacă o să reușesc. Trebuie să-l iei pe Kayan. Du-l departe de aici. Să nu-i spui niciodată despre locul ăsta. De ce nu? Pentru că n-aș vrea să fiu omorât de Zira în față. Fugi! Fugi acum cu el! Dar, Simba, nu pot! Tu ești tatăl lui! Așa e. Dacă mi se întâmplă ceva, o să trăiesc în el, mamă. Fugi acum! Dar nu pot, Simba! Mama, ascultă-mă! Voi fi bine. Dar vreau ca fiul meu, Caia, să fie singura speranță pentru a salva regatul. Trebuie să te duci. Du-l departe. Du-l unde vrei și la baltă, dar departe de Pride Rock și de Zira. Auzit, mamă? Du-l departe! Simba! Nu pot să-l ajut pe Simba. Trebuie să fac ce mi-a spus.
Vino, Caion! Într-un final, Zira a învins. Între timp, Sarabi și Caion au scăpat. S-au oprit lângă un lac mare, foarte departe de stânca luminii. Simba trebuie să reușească. Trebuie. Îmi pare rău, Caion. N-am putut să-ți apăr părinții, dar promisiunea mea față de tatăl tău rămâne valabilă. Te voi crește departe de Zira. A zurat Sarabi.